Salutare toată lumea și bine v-am găsit la al doilea episod de Minecraft. Și haideți să vedem ce mai putem face și în episodul acesta. Am făcut una. Bun. Cum să punem așa. Bun. Și în episodul anterior. Ce am făcut noi în episodul anterior? Da, am făcut rost de mult cărbune. Am găsit mina asta super șmecheră. Hai să punem să facă. Da. E zi. Și hai să nu ce să mai minăm. Să minăm cărbune normal. Ne trebuie cărbunele că e foarte important. Te să facem torțe din el. Mamă, cărbune. Și au și păienji. Scuzați-mă dacă se aude cineva că vorbește afară. Vorbesc Ștefan Melea. Și da, și voi ce mai faceți? E oficial vară, sunt 30 de grade. Torțe nu mai avem? Ia să facem sticuri. Și torțe. Și hai să mergem pe aici. Irone. Fer valoare. Mamă, stați așa când vorbește Plozi. Și a revenit. Haideți să continuăm. De unde am rămas? La pizza. Mai facem și noi baie. Zombală, prost, n-avem și noi sabe, dar n-avem. Cu lemn nu te bau, fraiere. Ce mori? Aui pe ejeni. Frică. Țineți-mă de mână că mi-e frică. Bun, bun, bun. Să ne facem armura de iron, cred. Dar întâi ne facem și noi târnăcop, sabie. Lucruri de astea mai mărunte. Stupăm apa. Mamă, cât cărbune. Pe tot îl luăm. Poate rușim și noi să ne dă câteva diamonde. Că nu ne-am supărat. Absolut deloc. Facem și lăvălăm. Cred că un spawner de pe engine aici. Da, nu mă duc să verific. Hai mai de timp pula mea că nu te mai iau. Potinete iau numai. Să mi te mai arăți.
Bine, mă, hai înapoi. Ne-a spus stop. Hai să ne facem noi turnacop de Irone. Mama, iar început să vorbesc ăștia. Mi-aș pula. Da, nu mai opresc că văd că să oprire și ei. Oh, de tine vreau să dau aici. Tu-s morții, mătii să-ți fut. Mi-aș ceva, mă. Latră și câinii. Bă, dar bine m-am gândit, mă, să filmez și eu acum. E noapte, mă? Nu. Bun. O sabie. Un târnăcop. Și atât. Sabia 1, târnăcopul 3. O să ne punem și ce am mai făcut. Ăștia și ne punem și cărbunii. Punem vreo 12 așa. Și pe unde n-am mai fost? Pe acolo văd. Că nu prea am mai fost. Bine. Te-am văzut eu acolo. Minăm absolut tot. De la Irone până la... Și noi, bă, mă, dau ăștia cu bombe. Nu știu dacă se aude. Mamă, ce latră și câine. Băga mea și pula fix acum m-am gândit să filmez. Futu-ți maica ta. Pe aici. Mult a și călătoria asta. Hopți. Pe aia mai până episodul trebuie să ne ducem pe față, cred. Și cred bine. Da, fraților, și e cald afară, e bine. De fapt, nu e bine, că e prea cald. Da, merge. Bă, frate, la mine, la altă ieri parcă a fost 42 de grade. Nu știu de voi, dar m-am cam topit atunci. Bun. Bă, da, eu nu prea mai știu să mă întorc. Dar las că ne descărcăm. Hai să mor eu, chiar că nu mai știu să mă întorc. Mă, ceva luminat acolo. Redstone și golde. Hai să strească familia. Nu ăsta, bă, ăsta. Hai să uite sus. Hopți. Mamă, cât gold. Hai, du-te s-o fus pe măta. Gravel. Nu mai au. Mă gândi că e ceva mai important, dar a venit aici jos. Du-te, mă.
Hai sus, hai sus, hai sus. Au, au, au. Stai calm. Stai calm, muchachos. Nu mai văd nimic, mă jur. Așa. Așa, mă, bun. Futu-ți neamă, mătii, să-ți fut. Tu-ți curentul, mătii. Mamă, ce latră câinii să mor eu de... Ce morții, mă, se apucără, mă. Ce am crezut că am picat înapoi jos? Mamă. Latră și cățaul vecinul, futu-ți morții, mătii. Păi da, papa nu mai am. Papa bun. Hai morții, mătii. Bă, dacă lanțul de peșteri am nimerit. Am căzut din la câmpuț. Cât am filmat? 12 minute. Cred că mă duc un pic la suprafață. Ca să-mi vedeți chipul mirific de mască de zombie. Și da, am zis, din adins dă. Și cam atât a fost, frăților, pentru episodul acesta. Și nu uitați să dați și voi like, share și subscribe și să vă abonați. Și până data viitoare, bye bye.